Expert Production. Aoleu, băi Romeo, Ciocu Music. aoleu, Alex Botea. Romeo și Julieta, dacă erau un țigan. Aoleu, băi Romeo, se descurca Romeo, făcea rost de bani. Aoleu, băi Romeo, și venea într-o seară, acolo la balcon. Aoleu, Julieta, că el știa să cânte bine la acordeon. Aoleu, Julieta, și îi cânta, o să păceam. Bananini, banana, Julieta, ești viața mea. Și ea plângea și se topea. Romeo cobora cum